Sunt Violeta Pânișoară, profesor la Universitatea din București și astăzi sunt iarăși alături de Eduard Moțoescu, medic primar psihiatru și profesor universitar la Universitatea din București și la Universitatea Titu Maiorescu. Astăzi... Bună, Georgeta! Bună, Eduard! Face plăcere să ne revedem. Asemenea, și vorbim astăzi despre tulburarea de personalitate histrionică și să sperăm că la finalul filmului nostru știm mult mai multe despre chestia asta, deși spui tu că Este o tulburare de personalitate care este evidentă pentru toată lumea, foarte ușor de relevat, chiar pentru un nespecialist în ale psihologiei, psihiatriei, psihopatologiei și așa mai departe. ok. Deci când vorbim de un histrionic, vorbim ca de un actor care vrea să se pună foarte, foarte mult în evidență, sau dacă este în filme, vedem artistul acela care creează un moment super dramatic și poate, chiar dacă este extrem de admirat, totuși pare un pic exagerat ceea ce face el acolo. Sau putem vorbi poate de un influencer care se ghidează extrem de mult după reacțiile publicului ca să fie fix în acord cu ele. Am vrut să accentuez un pic ideea că sunt multe meserii care sunt un pic mai evidente în direcția aceasta de a se face remarcate și nu vorbim neapărat că oamenii respectivi sunt cu această tulburare de personalitate. Da, pentru că pornim de la ideea că histrionicul are un impact foarte mare asupra celor din jurul său și ai pomenit de niște profesii în care, într-adevăr, ai nevoie de această zestre a histrionicului, pentru că de multe ori histrionismul din noi trebuie să iasă la iveală și în aceste meserii este foarte bine exploatat acest capitol de histrionism pe care îl avem cu toții, pentru că fiecare dorește să aibă o imagine bună în exterior, în relațiile cu ceilalți. E adevărat, până la un moment dat, și o să discutăm despre caracteristicile histrionismului. Așadar, histrionicul poate are o nevoie de expresie care e un pic exagerată și vine natural, cum mi-ai spus înainte de a începe filmarea, și vreau să accentuez un pic mai mult că putem vorbi de un actor, putem vorbi de un prezentator TV, putem vorbi de un coach motivațional, putem vorbi și de un avocat sau, de ce nu, un cântăreț. Meseriile astea care sunt vizibile au nevoie de doza asta de histrionism, hai să zicem, sănătos. Dar tu mi-ai putea spune că și un medic poate să activeze niște caracteristici de genul ăsta. Nu cert, pentru că histrionicul are o capacitate de a convinge auditoriul, pentru că are multe elemente care provin din narcisism și anume stima de sine exagerată, ideea că este o persoană, aparte și ca atare nu are nevoie să-și învingă tracul, pentru că trac au persoanele care se gândesc că nu o să iasă bine, că nu arată suficient de bine, au nevoie de prelucrări mai multe ale cadrelor pentru a ajunge la o formă acceptabilă. E bine, histrionicul intră pe scenă și acolo este chiar lumea lui, este în elementul său și foarte puțin ar avea nevoie de ghinion ca să eșueze. Evident, vorbim de mai multe fațete ale histrionismului, dar histrionismul acesta funcțional este o calitate, să spunem, a acestor persoane care activează în aceste domenii, fără a duce în derizoriu, evident, aceste domenii foarte importante ale vieții noastre culturale sau profesionale. Deci există și o doză sănătoasă de expresivitate și o doză sănătoasă de extraversie. Evident, și avem și nevoie nu de înseamnă aceste histrionism.
Și nu înseamnă histrionism. Histrionismul este o nuanțare patologică a acestor calități, pentru că este un exces al unor calități, dincolo de care sau peste hotarul acceptabil în care aceste calități nu mai rămân calități, ci lucruri care, mă rog, nu pun într-o lumină favorabilă pacientul cu tulburare de personalitate de tip histrionic. Bun, deci până la urmă, poate, nu știu dacă e comparația cea mai bună, suntem ca o noapte senină de vară și hai să zicem că la nivel normal sunt niște artificii pe acolo care apar pe cer, înfrumusețează, dar dacă deja și zgomotele de fond sunt prea puternice și artificiile sunt prea multe, ne-am dus în... Da, sunt niște stridențe care strică armonia în mod clar. Și aici ar trebui să facem diferența între un om care se exprimă la nivelul normalității și un om care aparține acestei tulburări de personalitate, care nu se poate stăpâni să ajungă până la această limită, ci de cele mai multe ori o întrece. Hai să o luăm sistematic și științific, cum sigur știm noi să o facem, dar dincolo de lucrurile acestea, probabil că o să mai îmi spui în metafore și nu numai, ca să înțelegem mai bine fenomenul pe parcursul podcastului nostru, cum să identificăm unde e prea mult, e prea mult. Așadar, alături de histrionism, avem într-un anumit cluster mai multe tulburări de personalitate care au aceleași trăsături. Care au această trăsătură de exacerbare a exteriorizării afectivității, să spunem, și în clusterul B, în care apare această tulburare de personalitate, întâlnim și narcisismul, de care spuneam că sunt izvoare care alimentează tulburarea de personalitate de tip histrionic, borderline-ul, care este și o tulburare de personalitate foarte des întâlnită față de histrionismul, care este o frecvență mai redusă întâlnită. Antisocialul, toate aceste tulburări de personalitate au în comun partea aceasta de exacerbare a afectivității și pe o disfuncționalitate relațională într-un final, cu multă patimă de relaționare și ca atare sunt grupate în acest cluster B, având acest element comun de afectivitate, să spunem, într-o manieră patologic exteriorizată. Bun. Noi am avut podcast și pentru narcisism și pentru borderline, deci putem să ne uităm pe net să le vedem și pe acelea ca să avem o imagine globală despre clusterul B, exceptând antisocialul pe care încă nu l-am filmat, să zicem așa. Vorbeam mai devreme de cum identificăm și când e disfuncțional până la urmă să acționeze așa. Mă gândesc un pic înainte de a începe tu să-mi spui sistematic așa ca la școală ce e tulburarea de personalitate histrionică. Mă gândesc că până la urmă e important comportamentul, care e scopul, care e finalitatea la acest histrionic, dacă e dorință efectiv de a fi văzut și apreciat și validat și să fii ridicat pe statuie și să ți se ridice, să arăți foarte luminos acolo pe piedestal, probabil că este despre asta. În rest, în lumea noastră modernă, în care, hai să zicem, piața profesională este extrem de aglomerată, e nevoie să te pui în valoare și să-ți prezinți produsele muncii tale. Este vorba de PR și de marketing, nu mai este vorba numai despre histrionism. Când sunt mult prea mulți coach pe piață, când sunt mult prea mulți medici pe piață, când sunt mult prea mulți avocați pe piață, ai nevoie de un pic de autoprezentare. Da, și piața cere astfel de performe. Da, este o modalitate de a convinge, cum spuneam. O faci mult mai ușor dacă ai aceste elemente
repet, elemente și nu tulburare de tip de personalitate în sine, tulburare de personalitate histrionică. Spune-ne despre ea așa, ca la carte și ca în DSM-5. Da, sunt criterii ușor observabile, cum spuneam, pentru că asta doresc, de fapt, pacienții cu o astfel de tulburare de personalitate să iasă în evidență și, într-adevăr, reușesc să o facă, pentru că pun foarte mult accent pe partea fizică a lor, încearcă să-și pună în valoare fizicul cu orice preț, nu știu, o rochie scurtă, un zorzon care strălucește foarte mult, o anumită coafură, toate acestea la un loc, la o singură persoană, în același moment, arată la un moment dat strident și acesta este riscul histrionicilor de a deveni de fapt o paiață, un om care se dezinhibă în fața celorlalți pentru a le capta atenția. E o caracteristică marcantă a acestora și, spunând acest criteriu, putem vizualiza chiar toată tulburarea de personalitate de tip histrionic. Evident, mai sunt și alte criterii. Faptul că ei înțeleg o relaționare într-o manieră improprie realității, să spunem, adică pun un accent mult prea mare pe și o încărcătură afectivă mult prea mare pe o relaționare, să spunem, obișnuită, pe care o au cu un alt individ. Adică dacă îi zâmbesc un pic? Adică dacă îi zâmbești un pic histrionicului, ar putea să creadă că suntem cei mai buni prieteni. Sunteți mulți decât cei mai buni prieteni, niște intimi prieteni chiar. Și ca atare, aici este și gradul de periculozitate în relaționarea cu histrionicul, pentru că trebuie să temperezi, să spunem, feedback-ul, pentru a nu da impresia că ești căzut în admirație. Da, căzut în admirație și intri deja în zona intimă de relaționare cu această persoană. De aceea, într-adevăr, în meseria noastră ca psihiatri, ca medici, avem într-adevăr această precauție de a nu încuraja histrionicul să creadă lucruri care nu s-ar plia pe realitate. Această ușurință a lor de a interpreta o relaționare este de cele mai multe ori periculoasă și în același timp poate să nască frustrări pentru o persoană cu astfel de personalitate atunci când își dă seama că realitatea este alta. În pasul 2 ce se întâmplă? În pasul 2 poate să fie o mare dezamăgire. Limitele trebuie să decurgă, să spunem, lin și să nu fie un baraj foarte abrupt, să ne retragem, să spunem, din această relaționare care este văzută foarte personal, să spunem, de histrionic, să ne retragem treptat pentru a nu leza histrionicul și a nu-i crea frustrări care sunt foarte greu de gestionat. Sunt persoane care se pot sinucide atunci când au acest tablou crunt al realității pentru el, de fapt, pentru că el trăia într-o altă realitate, care se destramă brusc. De aceea este important să nu se destrame brusc, ci insidios, pentru a nu crea traume foarte importante acestor persoane. Au tendința, așa cum spuneam, de a veni în centrul atenției atunci când sunt 2-3 membri într-o întâlnire, de ce nu 10, are această dorință de a domina și de a fi un fel de lider al grupului prin modalitatea de expresie și modalitatea de a interrelaționa cu fiecare. Și spuneam că el nu are o miză a relaționa cu cineva, nu are altă miză decât de a crea idolatrii și toată lumea să intre în admirația, în jocul admirației lui. Aceasta este, de fapt, miza histrionicului. Zâmbeam cum este dacă se întâlnesc într-o sală 2 histrioni și 2 narcisici, ce se întâmplă pe acolo. Pot să iasă scântei, te refereai la focul de artificii, da. Poate să iasă scântei la modul fizic, pentru că, într-adevăr, sunt ca 2 cocoșei care trebuie unul dintre ei să aibă supremație absolută, celălalt să fie un simplu vasal, dacă nu un admirator. Ok. Și atunci, haideți să mergem spre întrebarea 2 până la urmă, deși
pune întrebarea astfel încât să nu poți răspunde serios, că nu poți să-mi spui niște procente cât e genetică, cât e educație, cât este mediu. Este clar că educația din ziua de astăzi poate să ne ducă spre astfel de comportamente și narcisistice și histrionice. Un pic acolo la educația de bază în familie trebuie lucrat. Pe de altă parte, contează foarte mult modelarea părinților. Dacă părinții au acest tipic de comportament mai histrionic, mai dramatic, mai expresiv, dar peste doza normală, va copia într-o anumită măsură și copilul respectivul comportament. Cât e genetică, cât este educație și... Sunt histrionici care nu au cum să-și domolească amprenta exact. Pe copiii lor. Poate și componenta genetică, dar mai ales componenta aceasta învățată, pentru că e vorba românească, ce naște din pisică șoareci mănâncă. Un histrionic se crede într-adevăr buricul pământului, iar el nu poate să dea un rod al acestui pământ cu mai multe defecte și ca atare amprentează, să spunem, viitorul histrionic cu foarte multe feedback-uri laudative legate de perfecțiunea fizică, morală și așa mai departe, pe care cel mic o preia ca pe o ștafetă și o duce mai departe în existența lui. Este într-adevăr o componentă genetică de mediu foarte greu de cernut și să spunem care este cea care predomină. Dar sunt indiscutabil amândouă foarte importante. Mai ales că nevoia de atenție până la urmă se poate forma în spațiul ăsta în două direcții. Fie el vede pe părinte cum acționează și simte că e plăcut să primește aceeași... E un model pe exact. Care urmează. Pe de altă parte, s-ar putea copilul să nu aibă loc de părinte atunci când este narcisic sau histrionic și să aibă și el până la urmă nevoie de un pic de atenție, că nu-i dă nimeni când este mic atenție și atunci să exagereze un pic expresivitatea și comportamentul. Și acest scenariu este foarte adevărat. Pentru că un histrionic nu cred că poate să fie un foarte bun părinte, fiind ascultător, empatic. Da, fiind în această dorință de a cuceri cât mai multe redute și a fi în centrul atenției tuturor oamenilor, își poate neglija, îndatoririle de părinte. Dar un histrionic se gândește că, copilul său nu poate să fie decât ceva special ca și el. Nu este un stereotip. Așa se comportă ei. Nu putem să spunem că, uite, am considerat pe nu știu cine histrionic și, de fapt, nu era comportamentul dramatic sau, nu era actorul care pur și simplu e mereu protagonistul în scena lui și în teatrul lui, nu? E pur și simplu realitatea pură și... Da, e o realitate care ușor te duce către o anumită direcție și plecând pe direcția asta, e adevărat, în perioada aceasta adolescentină în care se șlefuiește, să spunem, personalitatea, lucrurile par să meargă spre această tulburare care nu este deloc, spuneam la început, o arie în care ai multe aturi și ai foarte multe lucruri de pierdut având o astfel de amprentă de personalitate. Bun, am vorbit un pic despre relația părinte-copil. Cum e influențată dinamica asta personală, poate în viața profesională? Trecem spre vârsta adultă. Da. Viața profesională, spuneai de anumite profesii care facilitează modalitatea de exteriorizare și calitatea exteriorizării, dar sunt și
pericole pentru aceste persoane, așa cum făceam paralela între un histrionic și o paiață. Oamenii simt când este ceva mult prea mult, când lucrurile nu mai intră în aria naturalului ca mod de exprimare și ca atare există această tendință a oamenilor sau a celor apropiați de a se distanța de o astfel de persoană care obosește la un moment dat. El nu obosește în miza lui de a cuceri, să spunem, pe toți, nu doar câteva persoane, dar cei din jur și mai ales cei apropiați obosesc, pentru că își dau seama că nu sunt decât niște ținte care odată atinse își pierd cumva interesul în relaționarea cu acea persoană. Ce resimte persoana asta în interiorul ei? E un gol acolo sau e o furtună? E liniște în interior sau e foarte tumultuos? Cum trăiește? Vorbeam chiar zilele trecute la o emisiune despre introspecție. Ce simte? Ce gândește? Cât de clară e analiza? Este evident că e subiectivă. Analiza histrionicului, da? Dar până la urmă avem... Da, eu știu, poate la duș e mai liniștită decât seara când punem capul pe pernă, că atunci de regulă facem introspecția, nu-i mai liniște în jurul nostru și în interior și în exterior și ne vin gândurile astea, ce simțim, ce gândim. E furtună acolo sau e gol emoțional? Aș fi tentat să cred că e mai degrabă o furtună, pentru că e un mecanism care se autoalimentează. Cu cât primește feedback-uri de la cei din jur, cu atât se motivează să meargă mai departe și să-și depășească limitele cu care acaparează admirația celor din jur. Și ca atare, un histrionic nu are pauză, el nu are weekend, nu are zile de lucru, totul la el este o muncă de convingere că este un om ales și cu multe calități, mult superior față de ceilalți. Ori tot acest demers de a convinge oamenii din jurul lui, cred că este destul de eroziv, să spunem, și ca atare sunt, cum spuneam, multe frustrări ale histrionicului, ajuns, să spunem, la un moment de luciditate, când poate să aibă o introspecție reușită. Ceea zice că nu e cazul, dar mă rog. Nu știu dacă pot ajunge foarte mulți la acest moment, dar atunci când ajung, drama vieții lor li se relevă pe de-a întregul și frustrările pot să fie greu gestionate uneori. Cred că invidiez pe ideea asta pe care ai spus că nu au trac niciodată, pentru că dacă e să fac o observație dintr-o sferă vulnerabilă, de multe ori mă întreb dacă o să iasă bine ceva sau nu în ceea ce fac și merg spre o întrebare cu intro-ul ăsta. Ți-am zis într-un alt podcast, aoleu, ce-ai făcut, ai gonit toți spectatorii. Ei, îți mai pun o dată o întrebare, de data asta s-ar putea să fie mai adecvată în contextul ăsta. Apare mai des la femei sau la bărbați? Există statistici? E o percepție culturală? În mod cert apare mai frecvent la femei, pentru că atunci ți-am spus. Jocurile seducției sunt în această arie, să spunem, a doamnelor. Nu vreau să fie nimic peiorativ și, mă rog, e chiar bine să se întâmple jocul acesta al seducției, să se perpetueze, pentru că altfel am trăit cu toții într-o lume. Seducția este și arma bărbaților, nu? Nu se zice că bărbații sunt vânători și femeile... Cumva cu alte unelte, să spunem. Doamnele au această preocupare mai mult pentru partea de spectacol, de aspect fizic, ceea ce la bărbați, mă rog, nu aș vrea să fac o paralelă acum, dar este o tendință ca frecvența să fie mai mare la doamne a acestei tulburări de personalitate. Diferită în clusterul B, pentru că antisocialii sunt clar mult mai frecvent întâlniți în rândul domnilor,
narcisismul și histrionismul aparțin și borderline aparțin mai degrabă doamnelor. Aha, da, la tulburarea de tip borderline, cred că te-am blocat acolo, un pic și acum ți-am dat mingea la... Da, nu, acum ți-am preluat eu mingea la fileu și ți-am pus chiar întrebarea asta. Spune-mi, ce facem apropo de terapie eficientă, abordare psihologică, provocări, ce facem? Cred că, mă rog, ca orice tulburare de personalitate, abordarea psihoterapeutică este regina terapiei într-o astfel de tulburare. Să învățăm mai multă empatie, mai mult deprindere de ascultare și, activă. într-adevăr, cam acestea ar fi dezideratele principale. N-aș merge pe o anumită formă de terapie. Aș spune că fiecare formă de terapie, de psihoterapie, are un impact remodelator, hotărâtor pentru acești pacienți. Dacă se și dorește. Dacă aceștia doresc, evident, pentru că în perfecționismul lor ei nu caută să se schimbe. O astfel de remediere, să spun. Nu-și doresc, ca și narcisicul. Acum trebuie să recunoaștem că impactul rețelelor sociale, social media, ne afectează destul de mult și poate și greșit dacă nu învățăm pe cei mici că nu trebuie să facă atâția comparații și că nu trebuie să se compare cu cei care în rețelele sociale acolo postează maximum posibil pentru ei, adică când se vede o poză cu un concediu, e maxim de concediu. Când se vede o poză bine retușată sau, apropo cum spuneai tu, că noi femeile ne aranjăm mai mult, aia e maxim de aranjare. Când e, nu știu, ceva profesional, poate pune maximul de profesional și tot așa. Adică să învețe, poate adolescentul în formare unde identitatea lui nu este atât de bine formată sau mai știu eu ce, tânărul adult, că nu trebuie să se compare cu acele maxime din rețelele, din toți ei care sunt acolo. Da, și într-adevăr există tentația de a te compara cu maximul, mai ales calitativ. Și e bine să țintim spre lucrurile foarte bine făcute din punct de vedere calitativ, dar nu la nivel de maximum, adică ar fi de dorit să avem și noi o bifare în domeniul, dar la nivelul aspirațiilor rezonabile, să spunem. Educația joacă un rol foarte important din familie, educația instituțională, pentru a ne corecta, să spunem, anumite deprinderi care, așa cum spuneam, nu ne pot aduce beneficii pe termen lung. E adevărat, putem invidia, cum spuneai, pe unii oameni care sunt foarte naturali în fața reflectoarelor, foarte volubili și cu un impact foarte bun asupra auditorului. Dar până la urmă, viața acestor oameni este o dramă. Mă refer la cei care au tulburare de personalitate histrionică. Pentru că la un moment dat, la un moment sau altul, se va face un pic de gol în jurul lor, pentru că oamenii obosesc, așa cum spuneam, să aducă ofrande zeului lor. O ultimă întrebare pentru tine și sper că putem să relaționăm un pic mai funcțional. Cum poate cineva să funcționeze, să relaționeze sănătos cu un histrionic? Ce trebuie să știu eu ca prieten, ca partener, ca și coleg? Cum să fiu eu funcțional astfel încât să nu mă afecteze foarte mult? Eu înțeleg că sunt nivele de histrionism și nivele de a te pune în valoare, dar dă-ne un pic de rețetă, fără să o particularizăm sau să o personalizăm foarte mult, cum pot să relaționez sănătos cu un histrionic. Cred că îți trebuie un minim de diplomație, astfel încât să îi arăți histrionicului cam unde întrece măsura, într-o manieră nevexatorie, cum spuneam, pentru că ei pot fi foarte ușor răniți și mai ales dacă o să izbucnească, o să fie foarte reactiv.
Da, acum nu știu din ce zonă îmi spui lucrul ăsta să-l fac, să relaționez cu histrionicul ca fiind unul dintre cei mai buni amici ai mei. Aici îți poți permite mai multe cu un foarte bun amic pe care îl știi de mult timp. Dar de ce am stat în preajma lui atunci? Atunci, da, înseamnă că Am eu o problemă. a fost un test de anduranță pe care l-ai săvârșit cu mare succes. Dacă ținem la persoana aceea și, într-adevăr, histrionicul poate să aibă foarte multe calități, chiar dacă el le hașurează pe toate și într-o manieră ostentativă, dar pornește de la anumite calități și ca atare aceste calități pot să dea combustibil într-o relație, e bine, trebuie să fii destul de abil să nu vexezi histrionicul și să-i arăți cam unde ar fi limitele lui de seducție. Acum, mă rog, este dificilă relaționarea cu un histrionic, de aceea și spuneam că ei se trezesc la un moment dat singuri. Dacă ești o personalitate un pic dependentă, dacă ai și tu traumele tale, s-ar putea să accepti destul de mult. Da, dorindu-ți un partener în continuare, poți să îndrăznești să modifici un pic histrionicul. Depinde acum și unde s-a dezvoltat el, până la ce nivel. Pentru că, din punctul meu de vedere, histrionicul este o persoană care se dezvoltă în această patologie. Este ajutată de mediu, de prieteni, între ghilimele, de multe ori, pentru că prietenul adevărat te atenționează atunci când greșești, nu ți lasă, nu-ți deschide poarta către un eșec anticipat și îți domolește anumite accese. Dar histrionicii se înconjoară și le place să fie înconjurați de oameni care le aduc doar epitete laudative. Nu știu dacă nu cumva am spus un pleonasm. Este ținta lor, aceea de a se înconjura de idolatrie. Idolatrii sunt persoanele care într-o anumită conjunctură pot să te laude, în același timp în care își dau seama că nu ești o persoană atât de valoroasă cum crezi tu ca histrionic că ești. Este de domeniul evidenței, dar repet, aceste tulburări de personalitate ajung să se maturizeze probabil datorită condițiilor de mediu și datorită lipsei de un feedback adevărat pe care cei din jur nu au curajul sau văd că pot profita suficient de mult. Exact, și pe unii chiar îi amuză, să spunem, acest spectacol și nu ar dori să se sfârșească acest spectacol, ba chiar să continue într-o manieră și mai simpatică, să spunem așa. Deci dacă nu ai prea multe chestii plăcute în viață, îți faci singur distracția. Îți mulțumesc mult de tot, Edi, și sper că am adus un pic de lumină în ceea ce înseamnă histrionism. Sper că nu i-am băgat pe oameni mai mult în ceață să-și pună acum tot felul de întrebări. Stilul respectiv de vorbire e prea mult sau e prea puțin? Expresivitatea respectivă e prea mult sau prea puțin? Extraversia e prea mult sau mai puțin? Sperăm că astfel de oameni sunt înconjurați de prieteni adevărați care le vor spune în ce stadiu se află. Am înțeles. Sperăm. Ok. O zi bună tuturor și să ne auzim cu bine data viitoare. Numai bine.